revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre imaturitatea emoțională. Zâmbesc pentru că este un subiect destul de comun, despre care toată lumea vorbește. Este cumva cel mai ușor de identificat la o persoană, dacă este sau nu este matur emoțional. Este important să înțelegem că maturitatea presupune echilibru, presupune control, capacitatea de a mă controla pe mine, în gânduri, în reacții, în emoții și în comportament. Lucrul acesta se vede în absolut tot ce fac, în tipurile de relații pe care le dezvolt, în jobul pe care l-am și performanța pe care o obțin la muncă și însăși felul în care îmi conduc viața, până și capacitatea de a avea plăcere, de a fi orientat către un scop care să aducă plăcere pe termen lung, de a avea obiective, de a avea un drum determinat către atingerea obiectivelor, este tot o dovadă de maturitate. Biologia presupune maturitate. Așa cum un copil, când este mic, este imatur, iar pe parcursul timpului procesele fiziologice, biologice conduc către maturitatea organelor interne care dau o funcționalitate normală, echilibrată, iar atunci când se produc dezechilibre, apar bolile. Ei bine, în zona de psihic și de emoționalitate, lucrurile nu merg chiar așa. Este foarte adevărat. Într-un context normal, cât de normal posibil în societatea în care trăim, maturizarea psihică și emoțională se dezvoltă de la sine în mod natural. Doar că în societatea noastră sunt multe lucruri care nu susțin pe deplin maturitatea emoțională. O relație disfuncțională cu părinții, de exemplu. Părinți care doresc copilul lor să fie tot ce n-au fost ei. Copilul rămâne blocat în rolul de copil al părinților săi. Nu are voie să crească. Dacă el crește și se maturizează, părinții vor fi dezamăgiți. Ca atare, se blochează. În situații de abuz psihic, emoțional, fizic, sexual, se produc de asemenea blocaje, pentru că maturizarea ar presupune să accepte ce s-a întâmplat, să confere un sens și să ofere o perspectivă a viitorului armonioasă, care intră în contradicție cu trauma pe care a trăit-o. Astfel, tot ce ține de maturizarea psihică și emoțională devine condiționată de mediu. Desigur, există două posibilități prin care putem să punem în vedere o blocare a dezvoltării normale către maturitate a psihicului și a zonei de emoții. Avem incapacitatea, care este specifică psihopatiei, pentru că dacă nu există empatie, nu are cum să intervină maturizarea emoțională, care presupune un flux între oameni mutual satisfăcător, bineînțeles, iar în zona de patologie, de psihopatie, nu se produce acest flux pentru că nu există capacitatea empatică și atunci cumva ei sunt, să spunem între ghilimele, condamnați să rămână imaturi pentru toată viața lor. Și există partea care nu presupune o patologie, nu presupune o boală sau o disfuncție sau o dizarmonie, ci presupune evenimente de viață și un context de viață care nu a permis maturizarea emoțională. Vorbim despre maturizarea emoțională depășind undeva vârsta de 24 de ani. Pentru că am văzut foarte multe situații în care părinții solicită copiilor, adolescenți, să se comporte cu maturitate, cu responsabilitatea vieții lor, cu responsabilitatea vieții viitoare de adult.
ceea ce este deplasat. Este imatur din partea unui părinte să-i ceară unui copil să fie matur. Am făcut acest joc de cuvinte pentru că este extrem de important să înțelegem că maturitatea poate fi stopată, poate fi blocată prin cerințe nerealiste. Copilul în dezvoltare către a deveni matur trebuie să trăiască toate etapele vieții sale așa cum sunt specifice societății în care trăiește. Nu putem să cerem unui copil să nu facă parte din societatea din jurul lui, să nu facă parte din grupurile lui sociale doar ca să devină matur, ca să devină responsabil și echilibrat. Pentru că nu e vârsta la care să facă acest lucru. Și deși mulți părinți cer acest lucru și cumva forțează, pentru că în mod special și copiii, unii dintre ei aleg să-și mulțumească părinții și să se supraresponsabilizeze, acolo este iarăși o zonă în care se blochează maturizarea. Pentru că un copil care devine supraresponsabil, mult mai matur decât vârsta sa, este un copil inadecvat. Nu poate să se adapteze la mediul lui specific în care ar trebui, nu își permite niște experiențe care ar conduce către maturizare și singurul lucru pe care îl învață este că trebuie să se rețină, să se abțină, să aibă grijă de alții, să se sacrifice pentru ceilalți, pentru părinții lui în mod special. Și atunci ceea ce face este să blocheze maturizarea. Nu mai există flexibilitate, ci există unidirecționalitate. La vârstă de adult, maturizarea psihică presupune capacitatea de a mă ține sub control, capacitatea de a evalua corect situațiile și de a răspunde în mod corect la acestea. Să pot să evaluez presupune să pot să înțeleg. Atât timp cât maturizarea este blocată, frica este cea care nu mă va lăsa să fac o evaluare corectă. Iar frica aparține insecurității, aparține nesiguranței, aparține dorinței de a nu dezamăgi pe celălalt, aparține conceptului în sine că celălalt este mai important. Celălalt îmi spune cine sunt, celălalt îmi spune dacă eu sunt bine sau nu sunt bine. În situația în care acest pattern de gândire rămâne stabil pe viață, nu se produce maturizarea. Pentru că nu are cum. Cum aș putea fi un om autonom, echilibrat, cu un control adecvat, flexibil asupra comportamentului meu, atât timp cât altcineva trebuie să-mi spună dacă eu sunt bine sau nu, dacă eu am decis corect sau nu. Aceasta este cumva o greșeală pe care o fac mulți părinți. Rămân să decidă în locul copiilor lor, chiar dacă ajung copiii la o vârstă la care ar putea să facă singuri și acest lucru. Intenția nu este de a-i bloca pe acești copii, ci intenția este de a-i proteja. Intenția nu este rea, rezultatul însă conduce către blocaj și imaturitate. Am întâlnit și adulți care sunt mândri de faptul că sunt imaturi, care spun, eu sunt la fel ca atunci când aveam 16 ani și așa o să rămân pentru că mie mi-a rămas cheful de viață, cheful de distracție și viața și maturitatea sunt urâte și plictisitoare și nu le vreau. O expresie mai puternică a imaturității emoționale nu știu dacă poate să existe. Însă, acești adulți nu reușesc să aibă vieți armonioase, echilibrate. Ne dorim maturizarea psihică și emoțională pentru că avem nevoie de ea pentru a obține vieți calitative.
Există cumva această temere inoculată ori din generațiile anterioare, ori venită ca reactivitate la un abuz psihoemoțional, cum că să crești, să te maturizezi, presupune o pierdere a copilăriei, presupune o pierdere a capacității de a te juca, a plăcerii, a distracției, ceea ce este total fals. Pentru că maturitatea presupune mai multe oportunități, presupune mai multă deschidere și nici de cum blocare. Într-adevăr, în perioada copilăriei există foarte multă naivitate, motiv pentru care mulți adulți ajung să fie trădați și înșelați, să aibă așteptări nerealiste și să sufere foarte mult că ceilalți nu sunt la fel de copii ca ei sau sunt victimele perfecte pentru psihopatie. Dar asta se datorează tot imaturității, tot unor dorințe și așteptări naive ale copilului din ei. Ori acest lucru nu se poate întâmpla decât în două variante, în două situații. Atunci când fie copilul n-a avut posibilitatea să se joace în siguranță, ori atunci când există partea aceasta de incapacitate de asumare. De asemenea, asumare este un cuvânt care sperie foarte multă lume. Este ca și cum ar primi un bolovan greu de dus cu care trebuie să trăiască veșnic în brațe. Nu, asumarea este eliberatoare de fapt. Pentru că asumarea presupune să recunosc ce am gândit, ce am simțit, să existe un motiv pentru care am luat o decizie și m-am comportat într-un anume fel. O persoană imatură nu o să recunoască niciodată și nu o să-și asume niciodată consecințele comportamentului său. O să dea întotdeauna vina pe ceilalți. Asumare înseamnă să spunem, da, eu am făcut, chiar dacă am greșit, chiar dacă nu mi-a ieșit bine, intenția mea a fost asta, scopul meu a fost ăsta. Dar recunosc, pentru că asta am gândit, asta am vrut, asta am făcut, ăsta sunt eu. Maturizare înseamnă conștientizare de sine, înseamnă să știu cine sunt, înseamnă să-mi cunosc punctele bune și punctele mai puțin bune, înseamnă să decid pentru mine dacă un punct mai slab al meu îl lucrez și îl fac un punct mai bun sau îl fac un punct forte sau nu. Este o opțiune, este o alegere. Rămânerea veșnică în imaturitate, în copilărie, în distracție, joacă, conduce la așteptări nerealiste, conduce la inadaptare, la suferință, la excludere și respingere. Din ce în ce mai mult, societatea noastră s-a transformat. Deși acum câteva generații accentul se punea pe familie și pe muncă, să spunem, dar erau valorile morale ale muncii, să fii cinstit, să fii muncitor, să fii devreme la lucru, să ai un serviciu care să-ți asigure stabilitate și siguranță. Acum societatea noastră presupune performanță, presupune viteză, presupune un anumit nivel de trai care include și consumul. Valorile, principiile sunt diferite, nu se potrivesc. Este foarte adevărat că atât societatea de acum câteva generații, cât și societatea din zilele noastre stimulează imaturitatea emoțională. Nu stimulează maturitatea, pentru că maturitatea ar presupune să fie un echilibru și un raport corect între mine și societate, un raport corect între ceea ce ofer și ceea ce primesc. Deciziile pe care le iau corecte să aibă un feedback bun, ceea ce rare ori se întâmplă, pentru că persoanele care ar trebui să ofere feedback
nu sunt maturi emoțional și nu respectă principiile și valorile maturității. Și atunci cumva ne găsim o scuză. Facem ce face toată lumea, vorbim aceeași limbă, teoretic suntem adaptați, însă nu obținem echilibru, nu obținem mulțumire, satisfacție, nu obținem vieți calitative. Sunt oameni care se trezesc după foarte mulți ani să-și dea seama că, de fapt, viața lor nu este nimic din ce și-au dorit. Pentru că n-au avut timp să observe acest lucru. Pentru că veșnic s-au lăsat conduși de orice altceva. În mod special de imaginea socială. La vârsta de 30 de ani trebuie să faci un copil și să te căsătorești. La vârsta de 40 de ani trebuie neapărat să ai casa ta, 2 copii, nu știu, poate, mai e și altceva. La vârsta de 50 de ani trebuie să ieși la pensie. La vârsta de 60 de ani este obligatoriu să ai nepoți. Sunt o grămadă de prescripții, o grămadă de preconcepții, că trebuie să fii părinte perfect, că trebuie să te comporți într-un anume fel. Da, există reguli sociale, există reguli profesionale, există bun simț, există profesionalism, dar acestea necesită maturitate emoțională, pentru că dacă nu suntem maturi emoțional și preferăm să rămânem veșnici adolescenți, nu e interesant, nu este nici măcar amuzant, poate doar să funcționeze ca un fel de circ, un fel de teatru pentru amuzamentul celorlalți, dar nu oferă calitate, nu are scopuri, nu are obiective și ca atare nu conduce nicăieri. Maturitatea înseamnă echilibru, nu înseamnă să renunți la plăcere. Nu înseamnă că dacă ajung la maturitate și mi-asum calitatea vieții mele, nu mă mai pot juca, nu mă mai pot distra. Ba da, se poate, doar că de data aceasta va fi cu scop și nu va fi la întâmplare, va fi într-un mod care chiar mă mulțumește, atunci când mă mulțumește și atât cât am nevoie. Maturitatea presupune capacitatea alegerii. Abia maturitatea este cea care garantează o viață mulțumitoare. Pentru că maturitatea înseamnă flexibilitate, înseamnă să știu cine sunt, să știu ce vreau și să știu cum să obțin. Că tot se vorbește despre devii varianta ta cea mai bună. E bine, dacă o faci ca un copil în imaturitate, ceea ce o să se întâmple în cel mai fericit caz o să fie să obții niște chestii spectaculoase, indiferent care ar fi acelea, pe care să le pierzi foarte repede, pentru că nu poți să le ții. Maturitatea înseamnă consistență, consecvență, coerență. Imaturitatea înseamnă instabilitate, incertitudine, oscilații. Înseamnă să nu poți să duci mai departe. În imaturitate se pune problema rezist sau nu rezist. În maturitate se pune problema ce aleg pentru mine. Ce este cel mai bun lucru pentru mine, pentru ceea ce vreau eu, unde vreau să ajung, ceea ce vreau să ating. În imaturitate, acest vreau nu presupune furie și acest vreau nu presupune să fiu împotriva celorlalți și celebra expresie românească să calc pe cadavre. Nu! Călcatul pe cadavre se face în imaturitate. În imaturitate este jocul de dominare și putere. În imaturitate este eu mai presus de ceilalți. În imaturitate există egoism. În maturitate nu există egoism. Pentru că eu știu cine sunt, au loc și ceilalți. Pentru că eu știu cine sunt, știu că sunt unic. Poate nu de neînlocuit, dar am ce oferi
și știu ce am nevoie să primesc. Ca atare, ceilalți nu sunt amenințători. În imaturitate, egoismul copleșește. Egoismul distruge de ambele părți. În maturitate putem coexista și conlucra. Există această întrebare: de ce nu funcționează echipele? În principal în mediul profesional. Nu funcționează pentru că sunt antagonice, pentru că sunt în competiție, pentru că se invidiază unii pe ceilalți. Numai copilul poate invidia. Adultul matur nu invidiază. Se bucură pentru ceilalți. Dacă vrea, își obține. Dacă nu vrea, doar se bucură pentru ceilalți și își obține ceea ce vrea. Imaturitatea, să fii copil pentru totdeauna, presupune de asemenea o suferință neconștientizată. Este greu și extrem de dificil să fii copil într-un corp de adult. Pentru că la un anume nivel, așteptările celorlalți din jur vor fi de adulți. La un anume nivel, copilul nu va mai avea suficientă energie din partea corpului adult să facă toate trăznăile. Copilul se pune în pericol, adultul nu. Copilul se aruncă cu capul înainte și nu are perspectiva riscului, a viitorului. Adultul își calculează drumul, adultul își alege drumul. Copilul nu se poate bucura. Copilul trăiește din extaz în dramă. Adultul mai scade extazul puțin și exclude drama. Niciunul, nici copilul, nici adultul nu sunt pe o linie dreaptă. Ambii au variații, însă la copil sunt în poli opuși, la adult sunt pe o zonă medie care oferă consistență, stabilitate, siguranță, îi asigură viitorul. Toți spunem că ne dorim să ne asigurăm viitorul, dar dacă alegem imaturitatea, nu avem cum să facem asta. Ne asigurăm un viitor care nu o să ne placă. Imaturitatea înseamnă mult mai mult decât atât. Înseamnă și conflict, înseamnă și abandon, înseamnă și respingere. Sunt multe situații în care oamenii resping doar pentru că nu știu ce să creadă sau pentru că se simt amenințați că nu pot să facă față. Când văd o persoană mai bună decât ei, au tendința să respingă ca să rămână acolo în imaturitate. La fel cum au tendința să respingă maturitatea și ideea de a se maturiza, pentru că se gândesc că este ceva extraordinar acolo la care ei nu vor face față. Ei bine, maturitatea este un proces normal. Și după cum spuneam, este o alegere. Dacă faci această alegere la nivel de adult, alegi să te maturizezi, scapi de foarte multe griji, de foarte multă suferință, te eliberezi de prescripții, preconcepții împovărătoare. Practic, bolovanul acela mare de care spuneam, abia în maturitate poate fi lăsat jos. Este o eliberare, o încununare, o împlinire și o siguranță a viitorului. Dar întotdeauna rămâne alegerea fiecărui om în parte. Important este să știți că se poate. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.